Cea mai rapidă mașină din lume, stock. Când intri pe Pornhub. Eu sunt președintele clubului Tesla. Hai, schimbat! Hai, du-te, tu cu Lamborghini-ul tău! 150! Punctul meu de forță e 24 la Tesla mea. La asta, cred că 50-60. Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu cea mai mașină cea mai rapidă mașină din lume, stock. Este cea mai rapidă mașină din lume, având cea mai puternică accelerație. Toate astea având 2 portbagaje, 4 uși, 5 locuri, spațiu foarte mult, confort, climă, tot ce te aștepți de la o mașină premium. Omul e fanboy. I just doubled up on crypto. Tell my ex bitch give me space. Elon Musk. Sunt membru a clubului Tesla și Vreau să vă vândă ceva. Nu, sunt foarte fericit că am putut să îmi împlinesc acest vis cu un buget pe care mi l-am permis. 150.000 de euro. Da, Cât dar apartamente. exact, însă visul meu nu a fost să am 2 apartamente, visul meu a fost să am o mașină puternică, să am o mașină rapidă. Și dacă mașina asta cu performanțele astea ar fi costat 1.000.000 de euro, poate 500.000 de euro, nu aș fi fost dispus să fac achiziția, nu mi-aș fi permis-o sau ar fi fost un efort mult mai mare. Ai avut o Tesla Model S ludicrous, așa cum am și eu acum, și ai stat 2 ani, deci mi-aduc aminte când tu ai vândut mașina și zic, ia uite, a vândut Vlad Coste mașina aia, stă și el câteva luni și ia Play-Doh, marfă. După aia stă câteva luni, după aia stă jumătate de an, după aia stă una, după aia stă un an jumate, zic, băi, s-au lungiturit. Până și Elon Musk m-a amânat, adică Elon Musk mi-a zis că încearcă pe ziua mea, dar nu era nici el convins. When are we getting the Plaid in Europe? My birthday is in February. I hope for February. Yeah, that sounds about right. Treceam de la 800 de cai la peste 1000 de cai. Plăcerea și diferența nu era atât de mare. Da. Așa că în timpul ăsta am ales să conduc o mașină foarte slabă, Te-ai foarte dezobișnuit de normală. Tesla, te-ai dezobișnuit. Exact. Și în momentul în care am putut să iau mașina asta, pot să spun că experiența a fost una de vis. Am primit-o cu 9 km, am avut livrarea în Viena. Da. Primii 500 de kilometri nici nu-ți dă toată puterea. Da? De ce? Pentru că e pericolul ăsta că nu știi ce să faci. Serios? Cu atâta putere. Așa că primii 500 de kilometri merge într-o putere mai redusă. Dacă la celălalt model puterea era până în 130-150, la asta modul în care efectiv simți că se mai deblochează un nivel de putere când aderența permite. O să-mi iau și eu o Tesla Plaid. Vreau să vă spun ceva ce am gândit în acest vlog, dar mi-a fost frică să vă spun. Dar vă spun acum, la câteva zile după ce am filmat acest vlog. Sper să nu fiu iarăși aspru criticat în comentarii de unii dintre voi, pentru că eu citesc toate comentariile. Sincer să fiu, la viteze de până la 60 de km pe oră, modelul vechi de Tesla S, Raven, cum am eu, pune vizibil mai brutal puterea pe asfalt, adică are un G-force mai mare, adică mai pe românește, te zmucește mai tare. Cred că asta se întâmplă pentru că inginerii de la Tesla au ținut cont de faptul că majoritatea posesorilor de Tesla P100D, inclusiv eu, care am Raven, au schimbat deja planetarele cel puțin o dată, datorită puterii imense. Iar Plaid, care are 220 de cai mai mult, pune și mai mare stres pe planetare și pe transmisie. Așadar, ca să evite această problemă a ruperii planetarelor, probabil au diminuat puțin distribuția puterii până la 60 de km pe oră, ca să evite șocuri în planetare. Dar fără discuție, și eu voi cumpăra un model Tesla S-Plaid, pentru că bate orice BMW, Mercedes, Audi, pentru că este cea mai rapidă mașină berlină de serie stock de pe această planetă, unde locuim cu toții. Mă rog, majoritatea dintre noi. Pentru cei care îl urmăresc din viitor, subliniez că vorbim de planeta Pământ. Și știu că o să sară o grămadă de oameni acum, că nu, domne, că Lucid Air e mai tare, că există una mai tare, mai rapidă. Că... Nu! Tesla e cea mai tare. Dar eu nu cumpăr mașini noi, pentru că sunt responsabil financiar. Așa cum am făcut și cu Tesla mea, pe care am cumpărat-o cu 19.000 de kilometri la 84.000 de euro, în condițiile în care nouă costa 120.000 de euro, făcând astfel o economie de 30%. Așa că am început deja să caut anunțuri de vânzări cu Tesla Plaid. Și pentru că este abia lansată de un an, sunt foarte puține. Deocamdată sunt foarte mulțumit cu a mea și știu că diferența e mică și este mare la peste 80 la oră. Până la 80 la oră aproape că nu simți diferent. Uite, deci are 3 moduri. Are Chill, Sport și Plaid. Și Drag Strip.
plus track mode. Plus track mode. Și la track mode care e diferența? La track mode ai aici pe ecranul șoferului, vezi temperaturile în baterie, motoare, frâne și cauciucuri. Îți arată forțele G. Direct așa? Adică dacă dau acum îți arată, nu sau durează să se încarce? Nu. Punem în parc, Aha, punem în track mode. Aha, și arată pe bord acolo. Aici vezi și îți face harta circuitului. Știi că foarte mult se plângeau la Tesla asta că n-are frâne ceramice. Sunt de acord că lipsa frânelor ceramice ar putea să fie un minus în condițiile în care frânezi repetat de la putere maximă. Uite, vezi, acum avem forțele G aici. Aha, și mai e o chestie pe care o spun oamenii, că frânele ceramice nu țin la început până nu le dai câteva frâne, știi? Ceea ce e o tâmpenie, pentru că țin ca orice frâne normale, dar toată lumea... Doar că rezistă mai bine la frânări repetate. Da. Ceramica nu-și pierde proprietatea. Exact. Studiez posibilitatea de a pune frâne ceramice pe mașină. Da. Un kit este cam 8500 de euro. Cum te-ai obișnuit cu eu? Cu volanul m-am obișnuit din prima zi foarte bine. Nu mi-aș dori volanul să fie altfel la nicio altă mașină pe care o conduc eu. Cu ce încă nu sunt mulțumit este semnalizarea. Având semnalizarea ca două butoane touchscreen, ambele pe aceeași parte, când ții mâinile încrucișate, nu mai știi care e sus și care e jos, se schimbă. Și e greu uneori până te obișnuiești să semnalizezi ieșirea din sensul giratoriu. Dar părerea mea este că nu mă deranjează că volanul e așa. La viteză mare nu fac viraje, nu conduc, nu fac drifturi, iar la viteze mici, cu mâna pe volan, pot să virez fără nicio problemă. Oamenilor, în general, le e frică de schimbare, le e frică de ceva nou. Și atunci de-aia mulți blamează această manșă. Este lipsa volanului și o blamează și spun, domnule, cum te obișnuiești? Nu cred. Dar dacă s-ar obișnui și ar merge câteva zile și după aia, da, domnule, hai că e ok. Cu riscul să iau o decizie proastă, îmi asum riscul de a încerca ceva nou, de a fi printre primii care testează o tehnologie nouă, care se adaptează la un lucru nou și dacă aveam opțiunea să aleg un volan rotund, e parte din trăsătura mea de caracter, să încerc ceva nou mereu. Corect. Hai să vorbim și despre materialele din Tesla, despre care lumea spune, dom'le, sunt materiale proaste. Mie mi se pare materiale foarte bune, chiar. Uite, vreau să încep cu lucrurile rele la mașină, pentru că astea sunt puține. Mașina a venit de nouă cu lipsa alinierii acolo între bord și ușă. Da, aici, nu? Da, pentru care voi beneficia de o realiniere a ornamentului de pe bord. Iar alt dezavantaj ar fi că în unele situații ușa din spate, când îți denivelări mari, nu strânge destul de mult și cauciucul produce un scârțit. Ambele situații se vor remedia pe garanție. Acum să trecem la materiale. Avem piele pe fața de ușă, carbon, tot ce atingem este carbon, alcantara, piele. Nu am fost în mașini cum e Maybach, cum e Bentley, care costă 100.000 de euro în plus pentru calitatea interiorului sau pentru stilul interiorului. Dar ești mulțumit. Sunt extraordinar de mulțumit. Sunetul, 22 de boxe, 1000 de W de sunet. Display-ul acesta acum are posibilitatea, de câteva zile am primit un software nou și cu acest software ai posibilitatea să participi la ședințe pe Zoom, la Zoom Meetings, folosind camera de selfie din interiorul mașinii. Ce tare! Care analizează dacă stai pe telefon. Am citit o știre că ăștia de la Tesla își mai dau share la ce filma camera asta prin mașină. Nu cred că e posibil. Cred că au prezentat public tehnologia și faptul că această cameră nu are unde să transmită. Sunt oameni care au dezmembrat mașina aceasta și specialiști în tehnologie și au concluzionat că acea cameră nu stochează filmările și are un sistem care oprește transmiterea datelor atunci când ești în mașină. Sunt foarte ok cu având această cameră peste care poți să pui un acțibil. Da, dacă ți se pare că totul ești privit, știi? Da. Pun unii acțibil la laptop, să nu-i vadă cineva. Dacă ei fac lucruri pe care n-ar vrea să le vadă nimeni, mai bine să pună un acțibil. Când intri pe Pornhub. Unul din motivele pentru care n-am fost niciodată un consumator de pornografie a fost acela că mi s-a părut foarte ciudat să mă uit la un bărbat care face sex cu o femeie și eu să-i privesc, să mă uit la p***ul lui, să mă... Mi se pare pur și simplu o situație în care tu te faci cumva submisiv acelui bărbat. Adică ăla din film, nu numai că eu trage la tipă,
Dar tu stai și ești spectator la treaba asta. Și cred că pentru tineri e bine să nu fie consumatori sau să limiteze consumul de pornografie, pentru că o să stimuleze în ei capacitatea lor de a fi ei cei care cuceresc, de a fi ei cei care sunt parte din actul sexual, nu niște spectatori de mâna a doua. Dar dacă ești împăcat cu ideea de a fi locul 2, omul 2, sunt 100% de acord, go for it, go for porn. Depinde ce te interesează. De exemplu, pe mine nu mă interesează să devin un campion, pe mine mă interesează doar plăcerea mea. Cum să o obțin? Eu am fost mereu motivat să fiu un campion în ceea ce fac, un campion a zilei mele, la finalul zilei să fiu. Nu? Exact, să fiu un campion la finalul zilei. Motivul pentru care îmi place să fiu un campion este că sunt validat de lucrul ăsta. Încă din liceu m-am confruntat cu probleme cu imaginea de sine, faptul că sunt urât. Și atunci am zis, am început să citesc ce contează în viață ca să ai succes, cât contează frumusețea. Și într-adevăr, frumusețea chiar și la bărbat, chiar și la femei îți deschide o ușă. Dar contează foarte mult ce oferi după. Nu te tolerează multă lume ca bărbat dacă ești frumos. Pe o gagică, dacă e foarte, foarte sexy și îți aduce multă plăcere, o tolerezi și dacă nu e așa inteligentă. Puțini bărbați sunt cei care sunt întreținuți pentru frumusețea lor. Și atunci asta m-am simțit bine, deci nu e important să fii frumos, dar ce e important? Statutul, să fii curajos, să poți să asumi riscuri, să arăți sănătos, corpul tău să vorbească despre caracterul, disciplina ta, să fii puternic, să nu-ți fie frică, să citești foarte mult. Când intri într-o încăpere, să nu-ți fie frică că ți se va pune o întrebare, să fii polivalent în cunoștințe. Mi se pare mai important în ziua de azi decât să fii de nota 1000 într-un domeniu, mai bine să fii de nota 800 în 10 domenii. Și să fii încrezător în tine. Foarte mult. Foarte mult. Asta iubesc femeile cel mai mult. Un bărbat care este încrezător în el. Să se simtă siguranța în el. Foarte important, cu cât dezvolți mai multe skill-uri, îți dă acces la oameni mai valoroși și îți deschide oportunități mai valoroase. Networking-ul mi se pare mai important decât averea ta. Eu am fost în situația în care să ai o afacere pe trend care să rupă și să se ducă afacerea și să rămâi cu bani și cu care să nu știi ce să faci. E greu să reîncepi altceva. Dar networking-ul îți aduce oportunități noi, îți aduce o viziune mai largă despre viață. Așa că cei care ne urmăresc pe noi, conectează-te cu oameni cât mai de valoare, dar pentru a te conecta cu aceștia, prima dată lucrează în întuneric, unde nu te vede nimeni. Lucrează la tine. Exact. Eu sunt președintele clubului Tesla. Eu sunt voluntar acolo. Eu îi servesc pe oameni. Dar servindu-i, eu intru și în contact cu ei. Corect. Clubul oamenilor care dețin Tesla în România este un club valoros. Sunt oameni acolo cu zeci de milioane de euro avere. Sunt oameni foarte inteligenți. Eu fiind în poziția de a manageria acest proiect, de a fi parte din această comunitate, de a fi votat de acești oameni, m-a pus în contact cu acești oameni. Corect, lucru care e foarte valoros. Oamenii trebuie să gândească mai mult decât alb și negru. O altă calitate, să învățăm ceva pe oameni despre succes. O altă calitate a omului de succes este că nu gândește în 0 și 1. Are o gândire critică atât de complexă încât el poate să vadă în culori o problemă. Pentru că atunci când vrei să acționezi asupra unei situații, nu poți să acționezi viață sau moarte, rău sau bun. Nuanțele de gri, Vlad. Acolo se vede valoarea unui om. Acolo se vede, pentru că noi suntem obișnuiți să gândim alb-negru. Băi, e albă sau e neagră? Like, dislike. Viața este plină de nuanțe. Ținem de camere. Hai. 100! 150! 200, gata! Cât ai făcut, mă, 0-200? 8 secunde? 2 secunde, 2,1. Vreau să zici că trăiești. Deci uite, kickdown. Ce mașină! E o nebunie absolut incredibilă. Să facem soundcheck. Să o turăm puțin sub pod. Vezi că eu turesc ca lumea cu sistemulator. Dar mașina mea are box afară. Da, știu. Eu pot să mă uit pe camere, să văd în jurul mașinii dacă e ceva și să zic: bă, nu-ți fă poză cu mașina mea că te văd! Turează-o! Turează, da. Nu mă
deranjează să nu am dreptate. Maturitatea mea a ajuns la nivelul la care înțeleg că sunt oameni pe planetă în 8 miliarde, mulți care știu mai bine ca mine. Și atunci eu folosesc fiecare oportunitate de a interacționa cu cineva să mă upgradez. Și acum să mai spunem o chestie. Dacă tu, de exemplu, îmi lași un comentariu, cel care te uiți la acest vlog, îmi lași un comentariu și îmi spui într-un mod frumos că am greșit, eu mai deschis sunt. Corect. Mai deschis. Tu dacă îmi zici, bă, Andy, ești un prost, se aude varză sunetul ăla, chiar dacă tu ai dreptate, sunt așa puțin mai reticent, că mai jignit. Corect. Dar dacă tu îmi zici, Andy, să știi că uite, te-ai putea îmbunătăți dacă spui un sunet mai bun. Păi imediat îți dau dreptate. Și uite un exercițiu, dacă tu când scrii un comentariu, scrii ceva frumos, constructiv, nu ești arogant, nu încerci să te pui pe tine în valoare, ci încerci să atragi atenția unui punct de vedere valid, tu exersezi să comunici mai bine cu alți oameni, alți oameni te vor asculta pe tine mai bine și tu printr-un comentariu evoluezi. Așa e. Când tu ești prostul satului, care te dai jos de la birt, de la căminul cultural și scrii, ia, luați-aș, lumea mea în gură! Hai, du-te, tu cu Lamborghini-ul tău. Tu arăți că ăla e nivelul tău de comunicare. Exact. Comunicarea este importantă în succes, iar acolo, tu nu o să ai succes. Jos, nu evoluezi. Pentru că, uite, putem da și o definiție a succesului. Toată lumea zice succes, succes, succes. Ce este succesul? Eu, ca să ajung la succes, a trebuit să studiez ce este succesul. Succesul este capacitatea unui om de a soluționa un puzzle foarte complex. De exemplu, ești doctor. Dacă tu faci o operație pe care și un rezident o face, ești un doctor slab. Da. Dacă tu faci prima dată în lume o operație pe care n-a făcut-o nimeni, puzzle-ul pe care tu l-ai rezolvat e ceva ce încă nimeni n-a rezolvat, ești cel mai tare doctor. Exact. Deci, tu când vezi probleme, că unii zic, bă, țara asta e plină de probleme, sunt oportunități. Da, să le Dacă rezolvi. tu rezolvi acele probleme, cu cât mai complicate, cu atât succesul mai mare. Go, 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 go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Am revenit. Vlad, îmi place foarte mult cum gândești, dar să vorbim și despre mașină. Plusul și minusul despre mașină. Spune-ne, te rog, range-ul în primul rând. Vara cu jante pe 21 e 500 de kilometri, Că nu cred. E prea mult. 500 Nu, serios, real. Serios că faci 500. Da? Da, chiar faci 500. Vara. Iarna 450 cu jante pe 19. Hai, dă-i o forță. 60 la oră. Ușor, ușor, să băgă asta. Mamă, dar ce trage pe jou. Alte plusuri. Spațiu foarte mare de depozitare, mare portbagajul, puțin optimizat și mărit chiar și de la versiunea ta. Da? Pe Subaru, pe acolo ai mai mult loc de depozitare, portbagaj în față, plus performanță. Unii o să zică că sunt mașini care pe circuit merg mai rapid. M-am uitat pe circuit, pe Nürburgring scoate cam ca și AMG Black Series. Da? Dar, vă spun o chestie. Omul de rând se dă la semafor, se dă într-o linie dreaptă. Omul de rând nu e capabil să testeze mașina în condiții de circuit. Asta așa e, doar să știi tu că e pe circuit mai bună. Corect, cu un șofer care nu ești tu. Da. Deci, dacă știe mașina, dar nu știu eu. Corect, deci dacă vrei să vezi o mașină cum merge pe circuit, mergi tu cu ea pe circuit, tragi tu de ea, ceea ce mașina vine cu posibilitatea de a merge pe mod special conceput pentru circuit. Da. Deci este o mașină performantă, suspensie cu control pe înălțime, pe nivelul de confort. Pe lângă nivelul de confort și înălțime ai control al rebound-ului și al compresiei. Aici, la suspension. Exact. Corect? Și ai super Aici, detaliat. compression, rebound. Și ai super detaliat, vezi în milimetri cum lucrează suspensia, vezi cât se comprimă în procente, vezi forțele G pe fiecare colț. Mașina se îmbunătățește, primește chestii fresh. De ce? Calculatorul mașinii astea are procesor capabil să ruleze jocuri de PlayStation 5. Are același procesor de la AMD ca și PlayStation 5. Și atunci e foarte ușor ca și pentru un laptop doar să creezi softuri noi care oferă beneficii noi de care ai nevoie în mașină. Corect. Minusuri. Acolo unde nu ai rețea Tesla de încărcare, ceea ce uitați-vă pe harta Europei, rețeaua Tesla, eu plec acum din București în Elveția, nu mă uit pe unde încarcă, n-am nicio grijă. Știe mașina. Știe tot mașina. Dar acolo unde trebuie să încarci la orice alt încărcător decât încărcătorul Tesla, este un chin, trebuie să-ți faci aplicație.
trebuie să te validezi, trebuie să-ți bagi cardul și poate tu vei încărca o singură dată în viața ta acolo. Da, și trebuie să-ți faci, ai 10 aplicații. Exact, asta e o chinuială. Până se centralizează puțin metoda de plată. Însă, în afară de situațiile în care încarci la încărcătoare non-Tesla, ceea ce pentru mine s-a întâmplat rar, mașina este de vis. La un încărcător Tesla stai 20 de minute la fiecare 400 de kilometri. Mi se pare și pentru siguranța ta, ca și pasager, mi se pare o soluție bună. Dacă mâine Volkswagen scot o mașină, ți-o iei pe aia. Bravo. Dacă e 70.000 și rupe asta tot. nu înțeleg ăștia, știi, care Volkswagen. Unii ei sunt cu Audi, cu Mercedes, cu BMW, nu se n-audă de alte mărci, pentru că ei sunt tribali, nici măcar nu-și dau seama că sunt tribali. Îți spun 3 mașini care îmi plac de la Audi, RS3, RS6, RS7. Îți spun 3 mașini care îmi plac, nu știu, îmi plac și de la BMW, îmi place M5 Competition, îmi place de la Mercedes, AMG 4Doors. Mașini care nu poți să spui că nu-ți plac, pentru că îndeplinesc anumite condiții pe care eu le caut la o mașină. Dar cele mai multe condiții au fost îndeplinite de această mașină. Tu mai ai vreo mașină în afară de asta? Mai am 2 supercaruri, mai am un Golf 4 și un Golf 6. Am văzut că Z și-a lovit supercarurile între ele. Am văzut că Călin Donca, prietenul meu de peste 10 ani, era să dea cu McLaren un celălalt McLaren. Și am vrut să fac și eu un clip pe YouTube să spun, bă, mi-am lovit și eu supercarurile, dar Golful 4 avea roțile moi. Calitatea vieții se schimbă foarte puțin când treci de la o mașină cu cutie automată, de dimensiuni decente, să zic un Passat dotat și echipat cu cutie automată, la asta. Calitatea vieții se schimbă puțin. Dar te distrezi la semafor. Corect, cu asta, mai ars pe unul câte cu asta te distrezi. Cu asta te distrezi. Nimic, era să muși din cameră. Simți cum se lasă Ionuț? Da, se lasă față. Ok, pune acum zice că e gata. Go! 100! 150! 200! Gata! Pentru așa ceva scumper canalul ăsta! Mamă! Stai mai ușor că avem 100 la oră. Doamne, am zis că murim. Hai să schimbăm, aici la umbră. La umbră? Da. Bine, n-am schimbat niciodată aici. Dar vai, Andy, ești în locul meu la volan. Trebuie să facem o îmbunătățire. Nici mie nu-mi place să primesc cadouri. Simt așa că nu merit. Nu. Da? Sunt pentru mine? Da. Băi, arată chiar bine. Chiar am văzut low drag, high speed. Stă bine? Pentru prima dată când conduc cea mai puternică berlină din lume. Am mai condus o dată, dar era ploaie pe jos. Acum sunt condiții mult mai bune. Da, ce simt este că simt puțin faptul că e incomod eu cu ăsta. Înțelegi? Prima impresie. E normal, dar după aia o să-mi placă, sunt convins că o să-mi placă. Și dacă aș folosi o zi, mă obișnuiesc și chiar dacă la început Ai alege rotund? Nu, n-aș alege rotund, tocmai pentru că eu mă cunosc pe mine și știu că o să mă obișnuiesc repede cu chestia asta. Suspensia este pe sport acum. Și eu simt că vezi, face puțin așa, bam. Poți să o pui pe auto. Da. În auto îți adaptează. Când mergi cu viteză constantă se liniștește și când apeși tare accelerația se întărește automat. Da. Să punem pe confort. Pe confort aș vrea. Jantele trebuie să ținem cont, sunt pe 21, 295 pe spate, cu cauciucuri de la Goodyear, F1 asimetric. Eu citesc toate comentariile și am început acum de curând să răspund la toate comentariile. Bă, răspund eu personal. Pentru că dacă omul și-a luat din timp, vreau să găsesc și eu timpul să-i răspund, dar nu să-i răspund la mișto, chiar să-i răspund la ce zice, la obiect. Și am văzut că oamenii, a zis, dom'le, dar n-ai vorbit despre mașină cum stă în curbe. Bă, n-am vorbit pentru că nu prea mă interesează pe mine cum stă în curbe mașina. Nu mă interesează că eu nu sunt pilot. Mie place să-i dau accelerație, plană, înțelegi? Nu să-i iau curbe. Pe piloții interesează. Corect. Asta. Băi, de pui, uite-te la drum la mine. Bun, avem 130 la oră, este o viteză de croazieră și a călcat-o. Ai de pui mei, da! Pinasol aici, pasager! Tu ai fost primul șofer și la cealaltă Tesla? Și tu ești primul șofer în afară de mine și la asta. Aoleu, cum e mașina Suntem asta? șogori! Dar atunci când cumperi o mașină la mâna a doua, e mare riscul să iei țeapă. Și ca să nu iei țeapă, trebuie să o verifice cineva foarte bine. De exemplu, la un service. Dar înainte de service, poți verifica dacă are kilometri real, dacă a avut accidente, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată, dacă a fost furată sau dacă a fost revopsită. Practic,
afli tot istoricul mașinii dacă bagi seria mașinii pe Car Vertical. Și ca să nu plătești prețul întreg, folosește codul Andy Popescu, fără spațiu, ca să ai reducere 20%. De ce să plătești mai mult? Așa cum am făcut eu cu acest model de Tesla S, care arată foarte bine. Am băgat seria pe Car Vertical, am băgat codul reducere Andy Popescu și apoi hai să vedem ce am primit. Anul fabricației este 2017, așa cum vedem în raport. Kilometrajul arată curat, că la Tesla nu prea ai cum să mânărești, că toate Teslele au internet. Au avut mai mulți proprietari, dar prețul de $25.000 în 2018 ridică semne de întrebare, cam dubios. Și iată că am găsit motivul. În 2018 a avut înregistrată o daună de 34.000 de coco. Se remarcă o coleziune frontală semnificativă, adică a fost bubuită pe față și ar trebui să se reflecte în preț chestia asta. Aviz celor care cumpără o mașină reparată. Să verifice dacă lucrările au fost făcute cum trebuie. Dacă mașina a fost lovită, nu înseamnă că nu trebuie cumpărată. Dacă a fost reparată corect, iar dacă vânzătorul este cinstit și îți spune dinainte, domne, a avut accident. Pentru cazurile în care vânzătorul ascunde aceste lucruri sau pur și simplu vreți să verificați istoricul mașinii voastre sau altă mașină pe care vreți să o cumpărați, Car Vertical chiar este soluția. Vă las un link mai jos în descriere care are direct reducere 20% să nu mai băgați codul Andy Popescu sau intrați direct pe Car Vertical și introduceți codul Andy Popescu, fără spațiu. Și aveți 20% reducere la orice verificare. Și acum hai să vedem acest vlog cu Tesla S-Plate, care nu este mai brutal decât M6-ul lui Andy Popescu. 3, 2, 1, blană! Suspensia ce... Oi, de pui, parcă e mai incredibil cu adrag. La 90 la oră, frate, nu te aștepți. Mamă, nu te aștepți. E rău când nu te aștepți. La 90 la oră am simțit diferența. Ai simțit? Da, la 24 ore n-am simțit-o, știi? Pentru că nu poate să pune puterea jos. Dar la 90 la oră o simți. Uite, vezi, e mai greu puțin în curbe, vezi? Cu iocul, știi? Da. Te obișnuiești cu el, asta vreau să spun. Că trebuie să înveți să pui mâna în același loc. Da. Vine garda, cu ocazia asta vreau să salut pe toată lumea care a sărbătorit 4/20. Un rând de aplauze și de salutări și de la mulți ani pentru toți colegii care... Am tot zis că facem un podcast în care să vorbim despre chestia asta. Trebuie, este un subiect în care avem mare nevoie de educație. Da, da. Hai să stau așa! Bă, da, frumusețea la mașina asta e că nu simți că o deteriorezi așa tare, nu simți că se strică de la atâtea launch control-uri. Vreau și Lamborghini, vreau și Porsche, vreau și Tesla. Acum ai moda cu ceasuri scumpe, deși eu am ceas foarte șmecher la telefon. Totul e despre statut. Statutul e una, dar eu la ce mă gândesc? Câte ore trebuie să lucrez, cât dau din viața mea ca să am acel lucru? Cât dau din viața mea să dau 15.000 de euro pe un Rolex? Dacă dau atât, îmi pun Rolex-ul pe mână. Dar dacă eu pot în timpul ăla să-l petrec cu oameni dragi, cu experiențe... E vorba și cât ți-l dorești. Că unii, de exemplu, eu îmi permit un Rolex, dar nu prea sunt dispus așa să dau bani. Ți se pare inutil? Mi se pare prea scump. Înțelegi? Adică înseamnă că nu mi-l doresc suficient. Oi de pui mei! 90 la oră, frate! Morți, ei! 90 la oră! 90 la oră, frate! Mamă, cum dă! Eu nu pot să fac așa cu a mea la 90 la oră. Mamă! 40-50. Acolo e punctul ei de forță. Punctul meu de forță e 24 la Tesla mea. La asta, cred că 50-60. Da. Uite, vezi, mi-a scăpat Da. Să ții bine de el. Da. Îmi place. Mă încântă. Mi-a încanta. Și auzi, eu îi înțeleg pe aia, chiar îi înțeleg pe aia care zic: nu mergi la Tesla niciodată, că n-are sunet, n-are sunetul motorului, domne. Bă, da. Iarăși dacă simți diferit. Corect. Haideți să avem o gândire critică. Pentru că eu sunt omul cu gândirea critică. Bravo. Sunetul la mașină are următorul rol: să știi când să schimbi viteza. Adică tu știi când ai schimbat. Asta asociază normal, dar tu când nu mai schimbi nicio viteză, ci când mergi de la 0 la infinit cu cuplu perfect, nu ai nevoie să auzi niciun sunet. Din contră, conduci mai bine mașina asta pentru că auzi sunetul roților, auzi când pierzi aderența. Da. Dar îi înțeleg și pe ei că le place sunetul ăla. Ei asociază cu performanță. Dar nu e nicio problemă dacă ei simt asta. Corect. Dacă tu simți asta, nu-ți la Tesla, frate. Corect. Nu trebuie să-și ia toată lumea ce ne luăm noi. Corect. Sau, dacă ești ca și Andy, le iei pe amândouă, și Lambo și Tesla, și atunci ai și sunet. Nu toți au bani de la mămica. Că unii îmi zic, eu acum n-am avut bani de la părinți
Și unii zic chestia asta, știi, mai ales că știu că noi ne suntem prieteni. Bă, lasă-mă cu Andy, lasă-mă cu... Da, îmi zic unii, l-am văzut pe net. Da? Știi, ei mă atacă pe mine că eu sunt prietenul tău. Că ce, că a primit, a moștenit banii, că bagă steroizi, că e arogant. Bă, zic, dar mie mi se pare unul din cei mai corecți oameni. Mi-a spus de fiecare dată părerea lui sinceră cât se poate de corect. Dar îți spun altceva, fii tu părintele care îi oferă copilului tău. Da. Fii tu părintele care... Dar nu vreau să-i ofer prea mult. Good times create weak people. Corect. Și weak people create bad times. Și bad times create strong people. Și strong people create good times. Și se repete ciclul. Dacă copilul meu Da. va dori să devină în viață profesor de limba română, Da. eu degeaba îi dau la 18 ani o mașină de 150.000 de euro, Asta că el clar. nu și-o va mai permite niciodată clar. în viața lui. Da. Și atunci eu să-i ofer copilului meu după cum înaintează el în viață. Ajutorul meu va fi direct proporțional Da. cu statutul pe care îl va putea el câștiga în societate. Deci să știi că puțini oameni gândesc ca tine. Dacă copilul va fi profesor, va vrea să fie profesor de limba română, ok, îi ofer un Passat. Da. Îi ofer un Model 3, care Da, deja e la limita de sus. Îmi place cum gândești, pe bune. Așa trebuie, pentru că el va trăi dezamăgirea vieții pe care i-au oferit-o părinții lui. Să știi Vai, că- ce copilă! Da. Și sunt mulți care au fost în top când eu aveam 15, 16, 17 ani, 18 ani. Da. Erau sus de tot, petreceri mari de tot, cum vezi la Hollywood, ei le reproduceau în orașul nostru. Și acum umblă cu o mașină veche sau umblă în zigzag pe străzi că li rușine să mai ridice capul din pământ. Da. Viața trebuie să fie un progres continuu. Și să știi că mulți părinți care n-au avut ei intră în supracompensare și oferă copilului orice și îi fac un rău. Îi fac un rău pentru că omul ăla nu mai are motivația să facă el. Copilul nu-și mai dezvoltă Hai! mușchii necesari Mușchii mentali. să creeze el. Vezi, dar ei nu înțeleg că și ei fac greșeala când le iau toate Sunt de acord. Văd mulți părinți merg cu tramvaiul, dar îi cumpără la copil Adidas de 20 de milioane, telefon de 60 de milioane. Problema e la părinți. Acolo e Nu problema la copil că părinte. cere. Nu la copil că cere. Copilul e minor, nu are discernământ, nu-și dă seama ce consecințe au dorințele lui. Exact. Un lucru care pe oamenii dezbină e concurența, care e un lucru bun. E bun, Dar că acum duce la vreau progres. să duce la progres concurența. Vreau să spun o situație în care concurența poți să o folosești în avantajul tău. Te face să vrei să fii tu mai bun. Evreii, când au o idee de afaceri, o spun la toți prietenii lor și invită pe oricare dintre ei să intre, ca ei să controleze domeniul ăla pe cât posibil. Aha. Adică tu, decât să ții secret Da. și să ai concurență, unul care nu știi ce are de gând să facă, Da. poate zice unul, bă, mergem 5 ani în pierdere numai să-i terminăm pe ăștia. Exact, cum face Bolt-ul cu Uber-ul. Exact, evreii Fac ce apelezi de fac? piață. Evreii fac ei echipă ca să-i termine pe alții, deci ei fac Deci ideile la comun, Da, bravo. care e o altă mentalitate. Asta altă strategie. Altă strategie. Îmi place cum gândești și simt că mă conectez așa cu tine, adică suntem pe aceeași lungime de undă. Dacă tu ai o părere contrară mie, te ascult mai cu plăcere. Băi, e clar că omul ăsta știe, nu vorbește bărării. Hai să îl văd pe Vlad care sunt argumentele pe care se bazează opinia ta, judec și eu argumentele alea și sunt mai deschis, mai receptiv. Deci unde poate să urmărească lumea? Pe Instagram? Oamenii pot să mă urmărească pe Instagram, am și un canal de YouTube în care mai pun idei, gânduri. Ai simțit că a plecat un pic? Eu o să citesc absolut toate comentariile și chiar cred că o să răspund absolut la fiecare comentariu. Eu O să citesc toate comentariile care mi se adresează mie. Da. Și eu o să răspund la toate comentariile care mi se Ai adresează văzut? mie. Deci dacă vreți să vorbiți cu noi, chiar Scrieți noi în comentarii. O să ne luăm din timpul nostru să vă răspundem. Și poate dați un like sau un dislike. Dacă ești inteligent, poți să arăți asta prin comentariul tău. Dacă nu ești inteligent, poți să arăți asta prin comentariul tău. Alege modul în care te prezinți în fața Exact cum vorbeam noastră. la început. Instagram, Răspundem TikTok. la toate, exact. Viața este frumoasă dacă te gândești că ai avut șansa vieții. Da, Șansa ca tu, persoana asta, bă, șansele ca Să maică ta existi. să te înghită, Da, bravo, sau bă, taică tău să te dea pe perete. Îți de miliarde. Deci ce bine că trăim în Da, tu existi. recunoștință. Tu existi. Existi, ai norocul să existi, bă. Altul a fost dat pe gât, altul pe perete, altul în pantaloni, altul avortat. Și fii atent, în fiecare mililitru de spermă există 300 de milioane de spermatozoizi. Tu ești unul din 300 de milioane. Din toate ejaculările. Care-i șansa, frate? Da. Bă, tu
Bă, deci mă simt atât de fericit doar că Da, există. și eu mă simt fericit că există, sincer. Go, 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 go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning a 644. Cash money like 504. Ball like AD 24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.